Doi bărbați sunt cercetați penal pentru infracțiuni rutiere. Oamenii legii din cadrul Poliției Municipiului Făgăraș efectuează cercetări în cadrul unui dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de conducere a unui vehicul fără permis de conducere. Ieri, în jurul orei 11:55, în timp ce efectuau activități de patrulare, supraveghere și control trafic rutier, polițiștii au procedat la oprirea unui bărbat în vârstă de 50 de ani care conducea un autovehicul pe DN1 în localitatea Beclean. Cu ocazia verificării efectuate în baza de date a Poliției Române, a documentelor personale și ale autovehiculului condus, polițiștii au constatat faptul că bărbatul nu deține permis de conducere. În cauză, cercetările sunt continuate în cadrul dosarului penal constituit, instrumentat sub coordonarea parchetului de pe lângă judecătoria Păgăraș, în care se va propune soluția legală la finalizarea cercetărilor. La data de 1 noiembrie, în jurul orei 1:30, polițiștii rutieri au oprit în trafic pentru control un bărbat în vârstă de 34 de ani care conducea un autovehicul pe strada Tudor Vladimirescu din municipiul Făgăraș. La testarea conducătorului auto din punct de vedere al prezenței alcoolului în aerul expirat, rezultatul a fost 1,18 mg pe litru alcool pur. În consecință, acesta a fost condus la unitate medicală autorizată pentru recoltarea de probe biologice în vederea stabilirii cu exactitatea alcoolemiei. Cel de-al doilea bărbat cercetat penal este din Făgăraș și are 34 de ani. El a fost oprit în trafic de polițiști azi noapte în jurul orei 1:30 pe raza străzii Tudor Vladimirescu din municipiul Făgăraș.